gata. Eu zic hai, voi ziceți? Sunt moșul Tudor și am 12 ani. Dau casting pentru rolul Radu. Acțiune! Atunci vreți să spuneți că nu știți despre această foaie? Recunoașteți, v-ați dat de gol, știți despre foaie. Eu îl interpretez pe Radu, care este foarte deștept și un mare călcotaș. Și el este liderul la nuclear. Se crede. V-ați dat de gol. Recunoașteți! Recunoașteți, v-ați dat de gol. Știți despre foaie. Cum anii trec ca florile de cireș, zic așa, într-o zi eșecul va da greș.